Salutare, dragii mei! Eu sunt Romina de la Cooking Food 1981 și astăzi am să gătesc supă de păstăi. Pentru această rețetă avem nevoie de următoarele ingrediente: aproximativ 1 kg de păstăi, 200 g de Kaiser, 400 ml de smântână, 5 linguri de ulei, o ceapă, o jumătate de gulie, o jumătate de ardei, un morcov, 4 căței de usturoi, sare, piper după gust, 2 gălbenușuri de ou, o legătură mică de pătrunjel și câteva frunze de leuștean. Pentru început am să rup păstăii. Vom toca legumele. Am să încep cu ardeiul. Vom toca morcovul. Tocăm gulia. Tocăm ceapa. Tocăm usturoiul. Tăiem Kaiserul cu bulețe. Tocăm pătrunjelul. Mi-a mai rămas de tocat frunzele de leuștean. Am pus oala pe foc cât să se încălzească puțin. Punem uleiul. Punem ceapa la călit. Adăugăm ardeiul.
Călip tot 2-3 minute. Adăugăm morcovul. Adăugăm și gulia. Amestecăm. Am adăugat și Kaiserul. Am lăsat la călit ca să se îmbine toate aromele. Acum vom pune apa. Eu am să pun 4 litri de apă. Apa trebuie să fie fierbinte. Dăm focul mai tare. Lăsăm la fiert aproximativ 20 de minute, cât să fiarbă legumele pe jumătate, după care vom adăuga păstăi. Cele 20 de minute au trecut, legumele sunt fierte pe jumate. Am să pun păstăi. Amestec puțin. Lăsăm la fiert aproximativ 40 de minute. Acum vom pune sarea. Punem și piperul. Și amestecăm. Au fiert și păstăi aproximativ 40 de minute. Am lăsat să fiarbă toată compoziția. După ce au fiert toate legumele, am lăsat puțin supa la răcit. Acum vom pune smântâna, punem într-un bol. Peste smântână punem gălbenușurile de ou. Amestecăm gălbenușul cu smântâna. Peste compoziția de smântână cu gălbenușuri, am să adaug câte un polonic de supă. Și amestec bine, bine.
Adaug pătrunjelul și leuștianul. Aceasta a fost rețeta mea, vă recomand cu mare drag. Dacă v-a plăcut această rețetă, vă rog să dați like și subscribe la Cooking Food 1981. Puteți să-mi lăsați comentarii dacă doriți. Mulțumesc!